Bună tuturor, eu sunt Slow și asta este, cred că, a treia oară când încerc să fac acest filmuleț. Vreau să vă prezint primul meu moc numit caloriferul curcubeu. Nu numai că este foarte moale și comod pentru figurina ta, dar este și portabil. Da, dacă poți să-l ții. Pe spate aveam o grămadă de chestii tari, deci hai să le explicăm pe fiecare. Pentru început aveam o mașină de făcut cafea, iar când aceasta este trasă până jos, curge cafeaua și efectiv poți să bei cafea. Pe această piesă liberă eu o folosesc ca suport de telefon, pentru că este mult mai bună decât suporturile alea de sus pentru o piesă de genul pentru telefon. Iar sus avem două attachment piece-uri și da, nu prea am mult ce să spun despre ele.